Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou video ceva mai special de data asta. Vă voi arăta cum să întoarceți orice mob și animal din Minecraft cu capul în jos. Da, știu că vi se pare ceva ciudat, dar este chiar șmecheră treaba. Deci întâi vă trebuie un anvil, da. Deci trebuie să băgați la anvil un name tag și să îl numiți și să îl numiți fix în acest fel. Dacă greșiți ceva, nu va funcționa treaba. Așa, am făcut. Trebuie să se numească Grum cu 2 de M. Așa. Și da, hai să spawnăm o oiță. O tundem. Nu știu de ce. Da, și hai să o numim. Ia uitați-vă. Are ochii la spate. Vină puțin la mine. Vezi că are ochi aici? Oh my god. Măsăză. Da. O chestie șmecheră este la cal. Deci așa, îl întoarcem pe dos. Uitați-l. Și acum putem să-l călărim invers, fraților. Stai cu third person să vadă lumea. Nu. Deci uitați, efectiv călărim un cal invers. Hai, călărește-l și tu să vadă. Ia uitați-l. Ia uitați-l și pe ăla cum îl călărește. Hai că am plecat, nu știu de tine. Am plecat în apă. Ești chiar aici. Bă, de ce nu m-a teleportat? Așa. Același lucru merge și la porci. La orice. Atele la uici, bă. Așa, și îl întoarcem invers. Bă, nesimțitule! Haia! Lasă-mă, mă! Eu ți-am făcut așa când filmai. Haia! Îmi dau... mă teleport. Așa. Îl numim Grum. Și acum putem să călărim un porc invers. Un porc invers. Fucking invers. Invers. Bă, de ce sunt pe cal? Că eu n-am intrat în cal. Am dat cu ender pearl în el. Da, fraților, asta a fost șmecheria din acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, să dați și voi un like la acest video. Și ne revedem data viitoare. Nu, să le arăt eu ceva șmecher. Bine, să ne arate el ceva șmecher. Unde este, bă? Deci, fraților, am întors un gast invers. Ia uitați-vă cum arată. What the fuck, un gast invers. Da, fraților, pa, pa.